Hai și noi jos. Care m-au pus să organizez, iată, ne-a ajuns astăzi în fața dumneavoastră, la familia Nistor, la cei doi frați care în fiecare an ne așteaptă și ne primește. Cuvintele ne sunt de Hristos, să lăsăm slova că curgă. Bună ziua, teomori, la boier și la cucori! Bună ziua pentru tot, la Traian, strănea pur! Voi vesti pe orice cine, pe anul care vii, anul nou învățat, pentru greu și zamanat, că foamei vor împări, că viile vor răci, oamenii și păcate, și cerți vor răcate. Nu o nou băiesc minte, ce ți l-a avut înainte, iar te-o har împărătesc, în care eu nu îmi trebuie. Eu am dat belșug și flori, la cât roți și flori, deci nu mi-au văzut, minunile și le-am făcut, minunile și alii bunii, cât sfinșile și alii plinii. Tu ani vești la uzarău, n-ai adus niciun folos, îl convit că orice ești, numai tinerii iubești. Ca împărații pământul, ca la mândrii tovoșindu. Ce te lauzi anul nou, te vezi mai tineresc, și mai frumos și puteri. Aule! Lumii și lumii! Minocat! Ce n-am cui spune? Părul greșe-o trecut? Părul rău, Mona, că zic! Îl văd foarte frumoase!
Mă lăsa singur în casă! Să las pe temă din lume un haiduc să mă las bunii, mă! Doamne, doamne, ce beleam! S-a purcat în barba mea! Albă celușie roșie stacolie! Care când s-o descâci, nimeni nu mai poate ști! Cum să-i zică la moșneac, că-i la mine peteam! Și fata l-a lăsat cum să s-o ducă cu haiduc! Ia te uite în lume! Că m-a dus, hai duc cu mine, care cu pușca sa, pe mine m-a răzunat. Dau pe loc și mă gândesc, încotro să mai pornesc, fii atâși, fii gătesc, îi cauti două luni, prin tufani de alungi, îi cauti asemare, prin pădurea de aspirare, prin codrii de bani și dei, și nu dau deloc de ei. Și hai duc și sunt lanțat. Am trecut printre picioare, am trecut prin miezul verii, am ucis mai toți boierii. S-a rămas ce-ai slab plângând, că hai duci și vin ce sunt. Am să mă pun. Sunt haiduc și am prădat. Pe săraci am ajutat. Săracii cei cu nevoi, pe care ți-a suprit voi, turșilor, paginilor și rasprade câinilor. Și-n temniță de-o-i sta și lanțuri m-ar pereca, dar mândruță de-aș putea să ajung, de-aș spune așa. Vino, dragă, dintre munți, cânte cu să vi-l asculți. Că sunt lanțuri greu legat, de dușmani înconjurat, și de-o fi să mor, mândruțo, tu în codru să mă lași, ca să pot simți mirosul crenguțelor din braț. Și când vara vie vântul printre copaci, eu voi fi atunci, mândruțo, cu gândul la cei săraci. Care rău l-am făcut eu, că am iubit poporul meu. Am vrut soare să-i răsare și să-l scap de viața mare. Am ajuns să fiu legat de-al turșilor împărat. Acum sunt la închisoare, n-am nici bani, n-am nici pistoale, numai cu mâinile goale și cu lanțuri pe picioare. Nu gândi că la tine noi venim. Mult vreau a te ajuta, dar nu am nici o para.
Moldovenii la costum, fetele s-a apologit. Iar vizionari sarmanii, eu luam păgânii bani. Mă voi duși la paduri, la bună, la manastiri. Iar sub rază și-i trasnici, banii noștri agonizând. Putinul pe viața mea, din lanțul și voi scapa. Iar dacă sultan ar vrea, eu vedeți rog ceva. Să cânt un cântec drag mie, dinspre scupă haideșii. Tot românul plânsul mi s-a, că nu mai poate străbate
de atâta străinătate. Din Hodin și până la mare vin muscalii de călare. De la mare la Hodin mereu calea ne-o țin. În Boiană la Vatra Dorni au umplut o mii de corni și străinul de tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos în vale, și-au făcut dușmanii cale. Din săt mari până în săcele, numai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul, îndără de tot caracul. Nici merge, nici se îndeamnă, nici este toamna toamnă. Nici e vara vara lui și străin în țara lui. De la turnul în Dorohoiu, curg dușmanii în Puhoiu și se așează pe la noi și cum vin cu drum de fier, toate cântecele fier. Zboară păsările toate de neagra străinătate, numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara stânul, codru frate cu românul, de secure se tot pleacă și zborile-i seacă, sărac în țara săracă. Cine-au îndrăgit străinii, mânca iar inima câine, mânca iar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta. Lasă adimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților. Clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă. Doar s-o îndura Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt să te aud din corni sunând și Moldova adunând. Te-ai suna din corni odată, ai să aduni Moldova toată. Te-ai suna de două ori și din corni în ajutor. Te-ai suna și-a trei oare toți dușmanii o să piară. În hotare, în hotare. Dar nu-i clas, oameni răi, sunt glas din rădăcire să ne striem la oștire. Sunăm deal, sunăm vale, oare nu-i Ștefan cel Mare? Ele, ele, frățioare, vine de la Brahoare, să-l primim cu secunde, pentru noi și la sfârta bine, care ați fac ca un părinte, pentru asta ține minte. Bun sosit, răzdeșii mei, azi nevoie am de lei. Din Suceava vin călare, că s-o ție o veste mare, cum că turcii slavați lui prin Valea Siretului. Nu vreți să mă ajutați și nu astem să luptați. Din câte războaie avute, două le-am avut pierdute. Și am luptat la nemurire cu țăranii de la Plug, pentru ca Moldova să fie dejugată de-a lei jug. Ce vorbești, băi găure? Și tu, cum te-ai îndrăznit, turcii mei de agoniți, nu ți-e frică de oștire, turcii mei sunt toți cu mine. Cu Dudanul lui Silin, bate-n poartă la Hodin, salul lui Isaia, bate-n poartă la Chilia. Fii frică de Hodin, Dudanul Hodin, când suntem în țara mamă, Ștefan nu vă bagă în seamă. El ne ajută la strâmbare, oastea noastră este mare. Voi lupta cu ai mei voinici, că suntem stăpânii. Măi, Vlad, căi de bună seamă, domnul Ștefan azi va ceamă. Noștire să intrați și Moldova să aparați. Când nu luptați și voi, vom pieri atunci și noi. Aceți lucru cu noroc, e săracă în noștri, amor. Măi, voinice, cred că-i bine să ții răzdești cu tine, fiindcă voi veți fi iertați dacă țara m-a ajutat. Câte război am câștigat, atâtea mănăstiri am ridicat. Și astăzi de voi birui mănăstire voi zidi. Că la Putna, într-o poiană, am zidit de o mare faimă, mănăstire pentru noi, adăpost pentru cei goi. Chiar acolo aș vrea să mor, în ciuda dușmanilor. Părinte, domnule Fane, a venit din codru mare, pe cel drum, pe acea cărare, cezărește vară mare. Vin turcii de prăpăgeți, pământul moldovenesc! Voinicilor, stați pe pace, că Ștefan știe ce face. El se luptă, vitejește. Nimic.
n-are frică de fiare, de cer, de pământ, mai de Dumnezeu cel sfânt. Dacă dușmanul vostru va cere legăminte rușinoase de la voi, atunci mai bine muriți prin sabia lui, decât să fiți privitori în pilării și ticăloșiei voastre, ticăloșiei țării voastre. Nu suntem datori nimănui și n-am prigonit niciodată pe nimeni. Iar de va fi nevoie, vom ști să ne și apărăm. Eu nu cred că vei scăpa de pace pe voia ta. Nu vreau viața ta, Ștefane, și arenda pe toți ani. Că de nu vei fi legat din temnițe băgat. Iar de ești în țara ta, Moldova, să vom lua. Sar, Ștefane, la hotare, sar în graba cea mai mare. Că turcii au năvălit și sat le-au controlit. Toți răzești, controlat și nu te-ar ajuta. Că ai fost dată pentru noi și n-am fost plămâni și noi. Dacă întorci privirea roată, ai să vezi Moldova toată. Se înflorește an de an în lumina lui Ștefan. Mă pasă greu povara grijilor. Trezoare, că-i mulți cunosc acest adevăr. Vor fi gata să-și dea viața pentru neatârnarea țării. Vor înțelege oare toți că trebuie să moară pentru ca urmașilor să fie stăpâni acestui pământ. Să poată vorbi aceeași limbă, să aibă aceeași datin ca moșii și strămoșilor. Doamne, numai Tu singur știi ce a fost în inima mea. Nici resturile cele înșelătoare, nici focul vârstei tinerești n-au putut o sfârși. Și am întărit-o pe piatra care este însuși Hristos, pe cărui cruce de-a pururi, îmbrățișată la piept ținând. Viața mea am închinat-o, având nădejde nesmintită prin trânsă la Părintele Viaților, prin care toți vrăjmașii am gonit, am înfrânt, am surpat. Țineți minte vorbele lui Ștefan, care v-a fost baci până la dânci bătrânețe, că Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea și nu a voastră, ci a urmașilor voștri, ci a urmașilor, urmașilor voștri, în veacul veacurilor. Vine prin un dușman de
săbuit. Să strigați atunci la mine să-i săriți din mormânt. Să simțiți cum se cuvine pentru omul care vine să se zice în rădăți la tăcneam românesc. Rămâșeam cu bucurie, că să înștiți și vă fie omii mulți. Cultăm, cultăm, cultăm!
Aici la noi e foarte la noi pandemii la noi au fost restricții. Restaurant. Dar toți care vineau din Buzar, toți se spărea altceva. Te-ai deschis. Să mergeau într-un magazin de copii de... Pui masă, mi-a pus masă. Mi-a pus... Mi-a pus... Dar ce mi-l pus din banul ăsta, ce mi-l dai mâine? Zic, doamne! Știi ce de mână, știi ce de mână rupă cu banii ăsta? Că nu-i ajuns vreodată în ea voastră. Nu, că ăsta e regula, pandemie. Dama aí. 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 Dama aí.